Atenți, iubitori ai florilor, nu trebuie să lipsiți vineri la un eveniment care începe aici, pe strada Potaisa din Cluj-Napoca. Este vorba despre piața de flori altfel. Ce înseamnă acest eveniment? Înseamnă că exact în aceste locuri va fi plin de flori. Vor fi expoziții florale, vor fi creații originale ale unor designer florali experimentați, iar dumneavoastră veți putea admira și chiar cumpăra tot felul de plante. De la flori colorate până la ierburi aromatice și arbuști decorativi. Timp de 3 zile, de vineri până duminică inclusiv, veți putea vedea strada Potaisa cu alți ochi. Cunoscută mai mult pentru vechiul zid de apărare al cetății medievale a Clujului, acum zona se va transforma pentru al doilea an consecutiv. Sperăm să o transformăm încă o dată în cea mai frumoasă stradă din oraș. Piața de flori altfel revine pe strada Potaisa, casa acestei piețe. Avem de-a face cu 10 producători mici, florării și producători locali care vor veni cu marfă proprie, o vor expune și o vor comercializa pe stradă și deodată ne vor ajuta să o înfrumusețăm. Am pregătit din nou un program artistic care să asorteze decorul de pe stradă și ne așteptăm la lume care să vină alături de noi să ne bucurăm de o stradă pe care nu o prețuim la adevărata valoare, dar pe care timp de 3 zile vă propunem să o vedem cu alți ochi. Piața de flori altfel în acest an se va organiza și un troc cu plante. Ce înseamnă acest lucru? Puteți să vă schimbați ghivecele de acasă cu alte ghivece cu plante noi. Poate aveți flori identice, veniți aici sâmbătă și le schimbați. Sau dacă vreți să vă schimbați plantele de care v-ați plictisit, dar nu vreți să investiți bani, aduceți ghivecele aici și cu siguranță veți găsi florile potrivite. Atenție însă, organizatorii avertizează că schimburile se fac doar plantă contra plantă.